Bună, dragilor! Așteptăm câteva minute să se strângă cât mai multe urmăritoare. Bună, Maria! Bună, Daniela! Mă bucur că ați reușit să vă faceți timp să fiți alături de mine astăzi. O să avem un invitat special care urmează să intre cu noi în live în câteva minute. Mă bucur foarte mult că afară s-a luminat, deja începe să răsară soarele și la noi în oraș. Sperăm că vremea caldă va veni cât mai curând, pentru că ne așteaptă vacanța, ne așteaptă concediu și cu siguranță vrem să-l petrecem cu mult soare. Da, se pare că și Caterina urmează să intre. Ia să vedem dacă se reușește să se conecteze. Hello, my darling! Hello, my dear friends. Hello. I'm very happy to be with you today. Yes. You can hear me well, no problem? Yes, I can hear you very well. Dragele noastre, vreau să Caterina întreabă dacă o auzim. Hello, my dear friends, my students from Romania. I'm so happy that I can join you, at least with the internet. Caterina se bucură foarte mult că are această oportunitate să vă întâlnească, chiar dacă este în mediul virtual, pe internet. Îi face plăcere să-și revadă cursantele din România. Oh, hello, dear Maria. Thank you, Maria. Thank you, Elena, for your invitation. I'm so Welcome. happy. Yeah. And my dear friends, colleagues, today I want to show you some interesting, cool designs with our favorite airbrush. Yes. Yeah. Astăzi, Caterina ne va face demonstrație cu tehnica airbrush, acest minunat aparat pe care îl găsiți la noi la Magnetic. El vine însoțit și de curs de pregătire. În cazul în care doriți să învățați această tehnică rapidă de a realiza modele, vă venim în întâmpinare și cu 2 minunate cursuri de nivel 1 și nivel 2. Mai multe detalii o să vă dau pe parcursul live-ului. Așteptăm să se refacă conexiunea cu Caterina, care se pare că ne-a părăsit pentru câteva momente. Poate în acest timp se adună un număr cât mai mare de urmăritoare. O să profit puțin de acest timp și o să vă spun câteva cuvinte despre airbrush. Airbrush este un aparat cu ajutorul căruia putem realiza modele și nu numai. El se folosește și în make-up și în industria auto. Și astfel avem ocazia să folosim unul și în industria nail, a unghiilor.
Cei de la Magnetic, împreună cu Magnetic Rusia, au dezvoltat un aparat foarte ușor de utilizat. Nu necesită o curățare foarte elaborată. Nu trebuie să folosim o cantitate mare de pigment în momentul în care realizăm modele și în felul acesta putem să scurtăm foarte mult din timpul pe care l-am alocat. O secundă să vedem cum o adaug pe Caterina. Ia să vedem dacă reușesc. Gata, am reușit. Oh, here, it's me again. Sorry, I don't know. Something went wrong. Maybe the net, the Maybe, internet. I don't know what happened, but I hope now it will be okay. I just want, yeah, Okay. don't, yeah, few seconds, please. Then and Oh, what a nice design. yeah, I want to focus. Yeah, now it's better. Ting, ting, ting. Yes. Okay, it's one of design what we will do, but we always start from more simple to more difficult design. And at first, I want to show you some simple but really cool design. Caterina o să înceapă prin a ne face o demonstrație și va începe cu un design simplu. Vom trece de la un design simplu către unul mai complex. Deși este un design simplu, este foarte interesant și frumos. And for my first design, like a base, I will use one of my favorite product from Magnetic. It's Fiber Coat Frosted Pink. Pentru primul model pe care îl va arăta, Caterina folosește produsul ei preferat, Fiber Coat Frosted Pink de la Magnetic. And then I found this gold foil. It was popular, I don't know, maybe 10 or 15 years ago. I bought it. A găsit această folie aurie care era foarte populară acum 10 ani. But I think a lot of nail techs, they have this foil. What I did, I applied Fiber Coat. A aplicat Fiber Coat. Cure it. L-a uscat. And then over a sticky layer, I will put după aceea, peste stratul lipicios, a atașat această folie. Okay. Yes. One. And somewhere here, let's put second one. Yeah. Done. Then I will use Extreme Matte Top Gel. Aplică Extreme Top Matte pentru a sigila. To seal my design. Este un produs cu un efect mat intens, foarte catifelat, pe care noi îl folosim în mod frecvent în realizarea designurilor, în Ernel și nu numai. Și să știți că și clientele îl adoră. Am avut în ultima perioadă mari cereri pentru acest efect. And then, sorry, you know, I'm an artist. My colors always dirty. I will use You work a lot with them. Yeah, it's true. You're right.
I will use white color, black color number 2, and Va folosi 42. culoarea alb, numărul 1, numărul 2 negru și numărul 42. Este fenomenal numărul 42, îmi place foarte mult. And then my tip is ready. Here it is. Tipsul este pregătit. Yeah, I want to put a little bit more light. 1 second. Yeah, I think it's better. Yeah. Okay. Yeah. Se vede mai bine, dragele mele? And I will make a small, let's say, pre-promotion. It's a collection which will come soon. O să fac o demonstrație cu o colecție care va apărea în curând. Abia așteptăm. It's called Can wait to minimalism. see the new collection. Yeah, it will come. It's like a secret, but for our followers, let's make a presentation of something new and cool which will come. Okay. Este un mic secret pe care Caterina îl dezvăluie acum urmăritoarelor noastre. Colecția minimalistă care va apărea în curând. What you can find in this collection, you can see the small leaves. Yeah? Ce puteți găsi în această colecție, aceste mici frunze. And some like stones. Și câteva modele de piatră asemănătoare unei pietre. Yeah, but you know, I even tried. It look like a stone, but I used it like a petal for flowers. Arată ca o piatră, dar ea o folosește și ca pe o petală a unei flori. And first one, I will use color number 42. Prima dată va folosi numărul 42, pigmentul 42. Să știți că avem o colecție impresionantă de pigmenți, undeva până la vreo 54. Yeah. And Caterina, we don't see. Sorry. I'm spraying. It's okay. I will put my compressor is jumping a little bit on my table. Yeah. First one. A pulverizat pigmentul în interiorul șablonului. If you have a big nail, you can make one more element. It can be a different size, for example, în funcție de mărimea unghiei, putem folosi mai multe elemente din cadrul șablonului. Totul ține de imaginația noastră. Yeah. Aceste șabloane, vreau să știți că sunt reutilizabile. Dacă vă luați un palette paper și aveți grijă de ele, puteți să le folosiți de nenumărate ori. Eu am șabloane de peste 3 ani de zile pe care le folosesc în continuare. You know, very often my clients, my students ask how they can clean stem cells. De multe ori, cursantele Caterinei o întreabă cum își pot curăța șabloanele. We're taking taper. Cu ajutorul unei bucăți de scoci. And clean. Oh, very interesting. Yeah. And you can easily clean, and it's clean easier when you just work and immediately clean it. Este mult mai bine dacă lucrați și imediat le și curățați pentru a nu se usca foarte mult pigment. You see? Very nice. You with your stem cells. And then I will take another one and white color. Even these stones
can go over another one or over gold. It's not a problem. Aceste pietre pot fi suprapuse unul peste celălalt sau chiar și peste elementul auriu. Nu are importanță. Yeah. I just need to remove color from my Trebuie gun. doar să îndepărteze pigmentul turcoaz din piston You și see, I procedează had prin pulverizarea lui pe un șervețel. no. We are using cleaning pot, but I just want to show you that I had only one drop of color and so much pigment we can use. It means that for one client, if you want to make ombre on 10 nails, you need just 2 drop of color. Caterina a vrut să vă fac o demonstrație că deși are o singură picătură de pigment în piston, este suficientă pentru a realiza un baby boomer sau ombre, cum vreți să-l numiți, pe toate cele 10 unghii ale clientei. De regulă, pistonul se curăță în borcanul special pe care îl puteți achiziționa de la noi. And to clean my gun, I'm using only water. Just a second. Pentru curățarea pistonului va folosi doar apă. And for me, I'm Este using it suficient. in a bottle with spray. Just few drops. Ea îl pune într-un dispozitiv prin care îl spreiază And removing. și îndepărtează. Then white color. Acum culoarea alb. It's okay, in middle. Pigmentul trebuie aplicat în strat subțire pentru a se usca repede și puteți de asemenea să-l aplicați în mai multe straturi pentru a obține o culoare mai intensă. Dar ce este important de reținut, că fiecare strat trebuie să fie foarte subțire aplicat. Cu cât este mai umed, cu atât riscul ca modelul nostru să nu se usuce sau să provoace lifting este mai mare. Then I'm taking this one. Acum va folosi șablonul cu frunze. And I will need black color. I'm removing white. And putting one drop Îndepărtează of black. pigmentul alb și va folosi culoarea negru. Să știți că trecerea de la o culoare deschisă către o culoare închisă nu mai necesită apă. Deci, imediat ce a golit pistonul de pigmentul alb, a pus imediat negru și a dat drumul la lucru. Ta-da! Wow. You can leave it like Amazing. this, but you know I always like to add black dots over design. Îl putem lăsa așa sau putem să îl facem și mai interesant și cum Caterinei îi place foarte mult să adauge mici pete negre, va folosi o pensulă mai veche și va împrăștia câteva particule din pigmentul negru pe care tocmai l-a folosit în realizarea modelului. And then we are using Supreme Finish Improved. Pentru sigilarea întregului model va folosi Supreme Finish Improved. Este un finish absolut minunat, cel mai nou din gama de
topuri pe care o au cei de la Magnetic, cu un luciu aparte, foarte ușor de aplicat, nu are strat de dispersie și își menține luciu până când clienta vine la următoarea întreținere, aproape de o lună de zile. Pentru cei care nu l-ați încercat, vi-l recomand cu drag. Done. And I will show you, yeah, here is the design. Uitați modelul. Bineînțeles, pentru cine dorește, poate să-l sigileze fie cu un top lucios, fie cu un top mat. I told that we can't use extreme matte if you want to have a matte effect. Yes, Yes. of course, you're right. And let's make another design. Acum să mai facem încă un model. And another design, I call them fruity butterflies. Următorul model pe care ea l-a intitulat Fruit Butterfly. It's a summer, a lot of fruits, yeah, and Pentru că our este clients vara. like. Yes, we hope to have some sun this year. We have some just few, maybe few days. Sorry, I need to charge phone. Yeah, now it's perfect. Okay, and for next design, I already prepared a white background. You can use white gel polish. Pentru următorul design, deja Caterina a pregătit un tips cu ojă albă, deci puteți să folosiți o ojă semipermanentă albă. And you can or seal it with the extreme matte top coat, what I did, or you can remove sticky layer and buff the color. Sunt două variante. Puteți să aplicați extrem top mat peste culoare sau să sigilați cu un top lucios și să-l băfuiți înainte de a începe să lucrați cu airbrush-ul. Întotdeauna când realizăm modele cu airbrush-ul, va trebui să avem o suprafață mată. Yeah, and let's do it. Și să trecem la treabă. Okay, and I'm using butterfly wings. Va folosi șablonul de aripi de fluturi. Yeah, on this collection you can find different size of wings, and you can choose your size, depends of the nails of your client. În colecția de șabloane aripi de fluturi veți găsi o gamă mai mare de mărimi din aceste aripi. Voi va trebui doar să vă alegeți mărimea pe care o doriți în funcție de modelul pe care doriți să realizați și de dimensiunile pe care le are unghiuța. This is better. And also we will need collection French because we need to protect one part of pentru a proteja o parte din aripă. După cum observați, Caterina aplică acest șablon pe jumătatea inferioară a aripei. I will zoom a little bit. I think it's one moment. Oh, yeah. If you can't move in the middle. Oh, okay. Yeah. Now it's better now. Yeah. And for this design, I will need apple green number 42. Apple green 44. Then number 53. Numărul 53. And or classic red
or I really like to use number 21. Putem să ne folosim fie de roșu clasic numărul 3 sau de numărul 21. And we will do watermelon. Și watermelon. Okay, how we will do it? At first, I will take number 41. Don't Primul forget to pigment clean pe care, your gun after black color. primul pigment pe care îl va folosi va fi 44. Să nu uitați că de fiecare dată trebuie să curățați pistonul, dacă ați folosit înainte o culoare mai închisă. Atunci când avem o culoare închisă, cum este cazul de față, vom utiliza apă pentru curățarea acestuia. To clean our gun, we are using on or water, and in the end of the day, alcohol. Nothing else. Okay, and I will make a sharp line. Va realiza linii foarte fine. După cum observați, The frame. urmărește linia șablonului. Yeah. Merge doar pe contur. Removing green color. Așa, aplică într-un strat foarte subțire. Then I will need dark green. It's number 53. După va trece la culoarea 53, un verde mai închis. You also can use number 11 or number 10. It's De also asemenea, too green. în locul acestuia puteți să folosiți numărul 11, un verde mai închis. I prefer 53 because it's a deeper color. Dar ea preferă pe acesta pentru că este un pic mai intens, mai... You can see that before my work, I'm checking the color over my gloves. După cum puteți observa, de fiecare dată Caterina își verifică pistonul și culoarea pe mănușă și este foarte important să facem acest lucru pentru că atunci când realizăm trecerea de la o culoare la alta, este posibil să ne rămână din culoarea veche și să nu obținem exact rezultatul pe care ni-l dorim. La fel, va merge pe contur. And as you can see, I'm spraying more on the shape of the butterfly on the stencil and just a little bit going over the design. După cum se observă, cantitatea de pigment merge mai mult pe forma fluturelui, pe șablon și doar o mică cantitate pe aripă. Și astfel se obține un degradé, după cum se observă, între verdele deschis pe care l-a aplicat în prima fază și cea de-a doua culoare. And then we will need number 21, red or classic red from starter kit. Următoarea culoare pe care o va folosi este numărul 21. Why I like 21? Because it's a little bit pinky, like real, you know, sweet watermelon. I think I feel the smell of watermelon. De ce îi place această culoare? Pentru că este un pic mai rozalie și aduce mai mult cu culoarea pepenelui. And then I'm turning and from opposite side. Întoarce tipsul și din partea opusă I'm spraying, but culoarea. I'm not touching green. As you can see, I have a line with white between red and green. Because if you will mix red and green, you will have brown. După cum observați, Caterina nu aplică pigment și peste culoarea verde. Se poate sesiza o mică linie albă care rămâne între cele două culori. De ce? Pentru că dacă noi am aplicat această culoare de roșu peste verde, am obține o nuanță de maro și nu ne dorim acest lucru.
Yeah, done. I'm removing red. Îndepărtează culoarea roșu. And look what I'm doing. I'm removing my smile line. Acum îndepărtează șablonul cu model de French. Și Going îl așează over cu my design. cu cealaltă parte mai rotundă peste modelul abia realizat. Nu vă faceți griji, chiar dacă l-a aplicat peste, nu se desprinde, nu o să vă strice modelul realizat, atâta timp cât cantitatea de pigment a fost mică și s-a uscat în totalitate. Stencils stuck to my gloves. And now I'm taking number 44. Din nou va folosi numărul 44. And green. Yeah. And then number 53. Numărul 53. And I make a shape of our wings. Va face o forma aripei. And then I will make lines. Și va realiza și câteva linii în interiorul șablonului. Like in real watermelon. Ca un adevărat pepene. Yeah. Sorry. Cu ajutorul unei pensete îndepărtăm șabloanele. Stop. One moment. I will take a black color. Now here's our butterfly. I will need black. Are nevoie de culoarea neagră. To spray, to make a body of our butterfly. Here just spray black. Pentru a realiza corpul fluturelui nostru, va folosi culoarea neagră. If you want, you can spray a little bit on the shape, but just a little bit. Dar on puțin red. pe forma roșu. On you see here it is. Deci, după cum se observă, culoarea neagră este doar pe... And then look, we will make shadows from another wings. Acum va I realiza move my stencil.
umbra celelalte aripi. Tot cu negru. Merge pe marginea șablonului, astfel realizând o umbră. One moment. Yeah. Here it is. Yeah, You see? it's very nice. Shadows. And then with liner gel black, you can make black dots. I don't have, because now I'm at home. I don't have liner gel with me, but I will make a black dots with my crazy brush. Fie puteți să vă folosiți de liner black pentru a realiza mici punctulețe. Din păcate, Caterina nu îl are cu ea, pentru că în acest moment ea se află acasă și ne face live-ul din domiciliul ei, dar se va ajuta de pensula nebunatică crazy. Yeah. V-a arătat și o altă variantă, cum Here puteți is să the kiwi. realizați. You spray it from white, then light green and dark green, and here like a strawberry. Here I use the lace. As you can see, you can make really cool things with our stencils and colors. După cum puteți observa, puteți face lucruri foarte frumoase și nebunești cu șabloanele noastre și cu culorile pe care le avem și pe care le găsiți în shop-ul nostru. Yeah, cool. And I want to show you one more interesting thing, because you know it's a summertime. Pentru că este vară. Caterina dorește să ne mai arate încă un model. In summer, our clients like what? Flowers. Yes? Și ce își doresc clienții noștri decât flori. And just a second, I have to clean my gun after black color. Doar o secundă, își curăță pistonul. But I want to show you such beautiful flowers, what we can do also with airbrushing. Aceste flori minunate pot fi realizate de asemenea cu ajutorul airbrush-ului. And for next design, I prepared such a beautiful background, one of my favorite color of this summer. Am pregătit un tips cu culoarea preferată a acestui sezon, watermelon. Este o colecție nouă de vară, formată din 4 culori absolut minunate, cu o acoperire mare. Watermelon, pineapple, kiwi, grapefruit. And also grapefruit. Grapefruit, yes. Thank you, Caterina. I watch my gel polish. I try to see. Yeah, in my country, it's a best sale collection, I think. Maria really like knows if we have the same result. Yeah, because it's a very beautiful neon colors, and sorry, but they are really amazing, really amazing. Yes. Look on them. Oh my God. Okay. We are talking about airbrushing. Aceste culori neon sunt foarte pigmentate și în Ucraina, de acolo de unde este Caterina, este în top vânzări în acest moment această colecție de vară. Everybody want to have it.
everybody. Toată lumea își dorește să o aibă și să o poarte. Okay, and okay, yes. And for next design, we will make Pentru this următorul one. model, adică Yeah. cel pe care îl vedeți, We will need our vom avea nevoie beautiful de background with watermelon and extreme matte top. Yeah, and then I will use again dirty, but I'm sorry. Number 46. va folosi Gel culoarea polish. 46. Din nou, și această sticluță este puțin murdară, dar este un semn că Caterina folosește foarte mult aceste produse și această tehnică. And I will make a background. Va realiza Darker. background-ul. Darker in center and În lighter centru with the va sides. crea culoarea mai intensă, mai închisă. Yeah. După cum observați. And with this type of ombre, you can be sure that you will never have any problems, because sometimes only beginners have, problem with cracking, lifting from the free edge, because they can apply too much color. Yeah. But if you apply color in center, you will never have any problems. Cu această tehnică de aplicare a culorii în centru, nu veți avea probleme de lifting. Se întâmplă ca uneori, în special în cadrul începătorilor, dacă doresc să facă un baby boomer pe vârful munghiei, să întâmpine probleme legate de lifting, să sară pigmentul, și acest lucru este din cauza fie a unei cantități foarte mari de pigment pe care o aplicăm în momentul utilizării, fie nu sigilează corect. Și aici este un mic secret pe care o să-l împărtășesc cu voi. Întotdeauna când sigilăm degradeul, pe linia liberă va trebui să aplicăm și primer înainte de a folosi topul. Și să sigilăm, bineînțeles, și linia liberă a unghiei foarte bine. And now I will make a flower. I think it's a Flora collection. To be honest, I don't remember. I think, yeah. Yes. It's the first collection. Mm-hmm. Floral number 1. I always forget Flora 1 and Flora 2, what is flowers and what is leaves. Floral 1 is flower and floral 2 is leaves. Șablonul pe care îl folosește face parte din colecția Floral numărul 1. Este o colecție de început pe care am folosit-o foarte mult la And început. now I will spray only in the corner, small dots in the corner of the petals, and with my finger I will close this part. You see? Cu degetul va acoperi acea parte de tulpină, iar pigmentul va aplica doar în vârful fiecărei petale. După cum se observă, I'm working without diffuser, as you can see. După cum observați, Caterina lucrează fără difuzor. În felul acesta, cantitatea de pigment este mult mai țintită pe locul pe care dorește să-l acopere. Mai întâi pulverizează pe șablon și după aceea ușor face trecerea către interior, către petală.
but only in the corners. Doar în vârf. Done. And now I'm putting a next layer, but you see second layer petals in between of first layer. You see? I'm Acum putting in between. va poziționa șablonul în așa fel încât petalele să pice între celelalte petale pe care tocmai le-a realizat. I'm looking where it will be better. Acum doar verifică să vadă cum ar fi mai bine și cum ar da mai bine poziționarea acestora. And now I'm spraying all flower. Acum va pulveriza pigmentul pe toată suprafața florii. Done. Removing. I have white on my gun. Are alb în piston. That's why I can make some nice leaves or some elements. Și va folosi acest surplus de produs pentru a realiza câteva elemente, cum ar fi frunzele. This from Tropic collection. These leaves. Aceste frunze fac parte din colecția Tropic. Printre șabloane găsiți numeroase colecții, cum ar fi frunze, flori, petale, colecții geometrice, chiar și animal print. Doar imaginație să aveți ca să puteți să le folosiți și să le combinați pe toate. Yeah. Bineînțeles, și dantelă găsiți pe site. Yeah. Done. And then I'm removing a white color and I will take color number 8. Îndepărtează culoarea alb și va folosi culoarea numărul 8. Magenta, I think. Yeah, magenta, yeah. Magenta este numărul 8. Lovely color, magenta. Yeah, I like this color. And then I will spray in center of my flower. Of course, it's designed from level 2 when you need to spray in one point without stencil. Faptul că va trebui să pulverizăm doar într-un singur punct, fără ajutorul șabloanelor, face parte din nivelul 2. Vă spuneam la începutul live-ului că venim în întâmpinarea voastră cu 2 cursuri, un curs de bază, nivelul 1, în care învățați cum să folosiți aparatul, cum să folosiți șabloanele, dantela și cum să realizați degradeurile. Și un curs nivel 2,
acolo unde vă învățăm cum să realizați modele un pic mai sofisticate, cum să combinați mai multe culori, mai multe șabloane și elemente, cât să aveți cele mai frumoase rezultate. Done. And you can seal your design with matte or shiny top coat. I really like to seal airbrush designs with matte top coat. La final putem sigila modelele noastre, fie cu top mat, fie cu top lucios, depinde de preferințe. Caterina preferă ca aceste modele realizate cu airbrush-ul să le sigileze cu efectul mat. Yeah, they give extreme matte top coat will give them like more natural effect. Cel mat oferă un efect mai natural. Se pare că conexiunea iarăși ne joacă feste acum pe final. Așteptăm pe Caterina să revină și să termine ce avea de spus. Vă spuneam de cursuri. Noi organizăm în acest moment în țară aceste cursuri, eu și colega mea, Daniela Feier. Eu începând din luna iulie, după jumătatea lunii iulie, vă aștept fie în locația mea din Ploiești, fie în țară sub forma cursurilor de grup organizate. La sediul în Ploiești puteți beneficia și de cursuri individuale pe bază de programare. La fel și Daniela Fer în Sighișoara sau acolo unde sunt cerințe. Pentru mai multe detalii o să vă rog să intrați pe pagina ei de Instagram sau de Facebook și să vedeți detaliile. Ok. Vedem de ce Caterina nu reușește să se conecteze. Cum vi s-au părut modelele realizate? Dacă puteți să ne lăsați un comentariu. Vă doriți să mai facem astfel de live-uri în care să o avem invitată pe Caterina și să ne facă și alte demonstrații? Este un trainer internațional care are foarte multe lucruri să ne arate. Este una dintre cele mai îndrăgite trainerițe ale noastre, care realizează design, modele deosebite. Ce altceva v-ați dori să vă mai arătăm pe viitor? O secundă, vă rog. Da, Daniela, cu siguranță vom mai face. Acum, în funcție și de disponibilitatea Caterinei, vom mai intra live. Poate chiar și împreună vom intra să facem o demonstrație de airbrush. Mulțumim Caterinei pentru timpul acordat. Vă mulțumesc și vouă pentru că ați fost alături de noi astăzi și pentru că ne-ați urmărit.
Vă doresc o seară plăcută în continuare și vă țin la curent cu următoarele live-uri pe care eu și colegele mele le vom organiza. Aștept de la voi comentarii în privat, ce tehnici ați dori să mai vă arătăm, cu ce ați vrea să venim în întâmpinarea voastră, ce informații credeți voi că ar fi utile pentru dezvoltarea voastră profesională în acest minunat domeniu pe care îl avem. Vă doresc o seară plăcută și vă mulțumesc încă o dată.